toți? Deci Guvernul României a declarat că vom vota ultimul român, da? La ora 9 n-am spus să Unii se intră, la unii că pe doamnă atâta, ne omorâm, ce facem? Păi nu, frate, să declare ambasada României tot pe strada asta, scoată bastă. Aveți atâtea încăperi, putea să faceți atâtea secții. N-ai voie să faci secții, că e asociatură, nu poți face aici secții. am putea să faceți încă 5, 6, 7 secții. Dacă trebuie să iese bună din șase. La unii Păi asta la urmă noi, pe aia. Nu vorbim urât. Sponsorizare știu să vină. Nu? Dar nu văd eu să voteze lumea. Mai votează, mai cine dai dreptul meu? 4 ori, da? 4 ori. Să văd eu care votează. Europa e demnificată. Torino, dacă votează toată lumea. Guvernul României! Păi când am mințit? În toate declarațiile oficiale! Când am mințit ăștia? Că minte Suntem o țară de curte și de vot. nu Nu, deja începe scandalul, să vede. Dar n-ai nicio șansă. Să vrei și n-ai să reușești.